La un episod. Asta vă arăt o artă pe Craftland. Da, o hartă pe Craftland. Foarte șmecheră. Codul o să vi-l dau și codul la sfârșit. Sorai că vi-l dau acum. Stage codul. Cod hartă este. Deci l-am copiat și codul la hartă este ăsta. Îl copiați voi și nu știu, faceți ce vreți. Da. Bun, ăsta este și intră foarte repede intră foarte repede lumea pe el. Da. Este 2v2. Îmi spuneți voi dacă vă place. Avem toate felul de skin-uri de arme, Evo, nu știu ce vreți, avem o grămadă de haine. Ia uite. Avem o grămadă de haine, avem PS 2, nu știu, avem tot ce vreți voi. Da, da. Hai, mi-am ales hainele astea și hai. Da. Hai, da. Ca tine. Și să vedem dacă pot să-i bat pe ăștia. Avem unul. Hai, bă, nu fi fricos. Bă, stai fricos, Beri. Bă, ce fricos e. Hopa. Opa, nu pot să-i dau cap, de ce? Se tot mișcă. Hai, bă! Bum! Marele cap. Avem și emote-uri, avem LOL-ul, avem asta, da, avem multe. Avem și schimb pe pumnii. Ăștia. Ăsta nu prea e internet. Ok. Oh my god, i-a dat unul. Bă, s-a închis ăsta, vede. Nu! Nu se pare corect aici. Nu-mi place ce folosește băiatul. Bum! Trebuie să-i dau cap. Bă, nu cred. Harta se termină la 7. Da. Bum, hai da. Așa. Stai așa că mă duc să-i dau pe aici. Ce cap! S-a zis cu el. Vere. Stai așa. Vreau să-mi iau și o armă asta. Și vreau să-mi schimb și hainele pe 8. Mie-mi place hainele de pe 8. Chiar sunt șmechere. Da, mai pare așa mai tryhard. Bun și bun. Ok. Bum, ce cap! Da, îmi place foarte tare.
are harta. Mereu mă joc, aproape în fiecare zi. Bă, cam asta a fost episodul. Eu v-am pupat și hai, pa, pa, bă!